4 decese cauzate de boli bacteriene transmise prin apă au fost raportate în sudul Braziliei, unde apele se retrag încet, iar autoritățile sanitare au avertizat că este posibil să se înregistreze și alte decese. De la începutul lunii mai au fost notificate peste 1000 de cazuri de boli transmise prin apă, iar 59 au fost confirmate în acest stat. Am avut destul de mulți pacienți cu simptome de posibilă leptospiroză, o boală pe care trebuie să o notificăm. Așadar, imediat ce suspectăm că pacientul ar putea avea leptospiroză, datorită simptomelor, notificăm departamentul de sănătate și începem tratamentul și apoi facem testele, bineînțeles, pentru a confirma diagnosticul. Inundațiile de peste aproximativ 2 săptămâni au ucis cel puțin 169 de persoane, iar 56 sunt încă dispărute, au declarat autoritățile statului. Peste 600.000 de persoane au fost nevoite să-și părăsească locuințele, inclusiv 10.000 care au rămas în adăposturi, au precizat acestea. Experții în domeniul sănătății prognozează la anterior o creștere a numărului de boli infecțioase, inclusiv leptospiroza și hepatita B, în decurs de câteva săptămâni de la inundații, pe măsură ce apele de canalizare se amestecă cu apele de inundație. Am venit de la Rio de Janeiro pentru a ajuta pe oameni aducând alimente și apă. În această dimineață m-am trezit cu multe dureri în corp și frisoane. Dezastrul fără precedent a afectat peste 80% din municipalitățile statului și a avariat infrastructura critică. Peste 3.000 de unități sanitare, spitale, farmacii, centre de sănătate și clinici private au fost afectate potrivit unui raport al Institutului de Cercetare în domeniul sănătății al Guvernului Federal, Fiocruz, publicat la 21 mai.